într-o seară, pentru voi, am să strâng viorile. Sau mai bine zis, să vă scutur de pe umeri florile. Ca într-o zi de sărbătoare, cu mireasmă de viață viitoare. Eu vă spun bună seara și bine ați venit la acest minunat recital de muzică. Mă bucur că ați ales ca în această seară să vă răscultați în primul și în primul rând urechile și inimile cu o muzică foarte bună, o muzică de calitate. Numele meu este Marcela și voi fi gazda dumneavoastră în această seară. Și pentru început vă propun ca în primul și în primul rând să-i cunoaștem pe invitații noștri speciali. Gabriel Dăgățan este student la Facultatea de Interpretare Muzicală anul 1, secția pian, și este participant la mai multe recitaluri și festivaluri de muzică. Al doilea, sau a doua invitată specială în această seară este Andreea Carmen Marin, este anul de la Facultatea de Muzică din București, secția Canto Clasic. Cu siguranță a participat și la mai multe festivaluri de muzică, iar în 2015 a avut un turneu frumos în Franța, susținând recitaluri și concerte. În programul din această seară avem mai multe piese cunoscute sau mai puțin cunoscute, pe care dorim ca să le auzim împreună. Prima piesă din program este Suita a 8-a, din fa minor, de Georg Friedrich Händel, iar mai apoi vom audia Ludwig van Beethoven, Min einen gen Altem, și Johannes Brahms, O liebliche Wange. Vă doresc audiție plăcută.
Stănescu spunea frumos: muzica este un răspuns căruia nu mi s-a pus nicio întrebare. Și atunci, de ce să-ți cheltui toți banii pe psihoterapie dacă poți asculta simfoniile lui Mozart și a lui Beethoven? În programul nostru am audiat Claude Debussy, Nuit d'étoiles, iar în continuare vom asculta piesa Wolfgang Amadeus Mozart, sonata Re major și Sergei Rachmaninov, Zdесь хорошо. Audiție plăcută!
de copaci și pe zidurile închisorilor și spitalelor, acolo unde doar singurătatea putea să le dea atenție. Descriu de multe ori pe trotuarul murdar și bătătorit de atâția trecători nepăsători. Sau poate că le împlătesc cu felul de iarbă din vezile unde fericirea pur și simplu abundă. Îmi scriu unele povești pe valurile agitate, din oceanele îndepărtate, atât de îndepărtate încât să nu ajungă nimeni să le citească vreodată. Alte ori îmi scriu oriunde apuc, în familia mergilor din văile pline de păpărie sau pe aripile fluturilor, ce mâine poate nu vor mai fi. Sunt povești pe care le scriu, doar în ochii celor pe care îi iubesc, sau în urmele lăsate de cei care croiesc cărări drepte. Dar vă întreb, oare cum aș putea scrie povestea muzicii? O voi transpune în albumul cerului, acolo unde nu există radieră. Pentru că ne apropiem cu pași grăbiți de finalul acestui recital frumos, avem câteva piese speciale la final. Franz Schubert, Liforelle, Wolfgang Amadeus Mozart, aria Vestel Jungling din opera Directorul de Teatru și Frédéric Chopin, balada a patra în fa minor. Să aveți audiție plăcută!
mult să vă privesc și să-mi dau seama că v-ați dorit tare mult să vă streculați așa printre notele muzicale și să fiți mai aproape de pian. Și pentru că în ochii voștri e lumină, e admirație și, în primul rând, recunoștință creatorului care a creat muzica, suntem la final de concert. Dar, totodată, cred că este un nou început pentru cei care își propun să studieze muzica și doriți să luați poate lecții de la profesioniști, să știți că ei sunt în fața voastră. Ne bucurăm tare mult, Gabriel Guțan și Andreea Malin, că ați ales în această seară să ne onorați cu prezența și să veniți cu partea sonoră a tăcerii din această sală. Vă mulțumim pentru expresivitate și pentru profesionalismul vostru. În semn de apreciere, avem câte un simbol și vă invit alături de mine. Pentru că știu că ce poate să fie mai frumos decât să le oferi flori unor muzicieni. Vă dorim mult succes pe viitor și să știți că această sală este mereu prietenoasă și deschisă, ca să vă mai aibă noi concerte, noi recitaluri și, de ce nu, să veniți cu un program mai extins, mai vast. Colegii mei v-au pregătit acest simbol al recunoștinței. Și nu ar fi drăguț să spunem s-a terminat și atât. Cerem și un bis. Și anume, cred că și pe dumneavoastră v-a impresionat foarte mult piesa Aria Vesper de Mozart și vă rugăm din suflet să mai cântați